trebuie să ai curaj. Fără curaj nu poți să trăiești. Și te gândești că trebuie să faci ceva ce schimbă viața în bine. În bine și să fii omul care poți să înainte, nu în proporție de 100%, dar măcar 80-90%. Dar fără curaj nu poți, nu poți să faci. Și să gândești, să fii optimist, că trebuie să fie bine. La început simțeam așa o durere laterală la genunchi și când am fost prima dată la medic, m-a întrebat dacă am pățit ceva, am căzut sau am avut vreun accident. Am început de câțiva ani să am probleme cu genunchiul și anul trecut n-am mai putut, de jumătate de an nu mai puteam să dorm noaptea. Erau niște dureri, mi se deformaseră și picioarele, aveam paranteze și deci nu puteam să merg, nu puteam să fac nimic fără cârje. Și am ajuns la domn profesor Preșbeanu și dânsul mi-a zis că dacă am încredere în el, o să pot să merg și o să reiau toate activitățile din înainte. Cred că în cariera mea m-a propii sau depășesc 10-15 mii de intervenții chirurgicale. Întotdeauna ceea ce mă, să zic așa, ce-mi rămâne în memorie sunt cazurile care, pe lângă frumusețea, pentru noi frumusețea cazului chirurgical, este și povestea din spatele ei. Și când m-a văzut domnul profesor ce am, zice, aveți două variante. Ori o viață pasivă cu bastonul și să stați parc pe bancă, să vă odihniți mult. Zic, nu, domn profesor, eu nu pot să fiu așa, eu trebuie să fiu activă. Nu-i stilul meu, nu pot. Și zice, ori, atunci dacă nu trebuie operație. Vă dau o săptămână să vă gândiți, nu, acum vă spun rezultatul, că mă operez. Am văzut ce implică și operația, și postoperatorul și m-am hotărât. La operațiile de implantare de proteze de genunchi sau de șolț sau de umăr, practic noi asta facem, curățăm tot ce este stricat și înlocuim cu un alt material, dar materialul ăla sigur este titanul, aliajul de titan, ceramica, că se știe acum în populație, le înlocuim efectiv să facă același lucru ce făcea de fapt cartilajul normal și sănătos al pacientului înainte de a fi bolnav. Deci nu mi-a fost frică de absolut deloc de operație. Nu. Cunoașterea etapelor de către pacient, faptul că trebuie să vină să primească o anestezie, faptul că are o operație în care se întâmplă ce vorbeam, că se înlocuiesc piesele cu altele. Că după operație o să aibă niște dureri care vor fi calmate. Că o să poată să meargă după operație imediat. Că o să fie învățat să facă recuperare gimnastică medicală. O să fie învățat să meargă cu cârje sau cu cadru dacă n-a fost învățat înainte. Că o să se reintegreze în familie la 2 săptămâni sau 6 săptămâni în funcție de boala pe care o tratează, că o să conducă mașina, că o să meargă cu bicicleta, că o să poată să joace tenis. Toate lucrurile astea, dacă sunt informate pentru și pacientul le știe înainte de operație, va veni cu inima deschisă. După câteva ore de la operație, dânsul a venit la mine în salon, mi-a zis, doamna Curescu, trebuie să vă ridicați. Am rămas, nu venea să cred, cum să mă ridic. Dânsul mi-a zis să mă ajut cu cadru. Am făcut ce a zis dânsul, am mers. Recomand cu tot sufletul și la toată lumea cu care mă întâlnesc, mă întreabă, cum ai reușit? Am reușit, m-am dus la domn profesor Preșbeanu și am avut încredere în dânsul și am reușit. Și la ambii genunchi nu le venea să creadă că am avut curajul ăsta să vin și, și cu celălalt, așa repede. Mi-era foarte frică înainte că nu o să mai pot să conduc și nu o să mai pot să merg cu bicicleta niciodată. Și toate astea le pot face acum.
satisfacția lucrului bine făcut și satisfacția pacientului pe care îl vezi umblând și fără suferință, fără durere, care n-a putut să facă anumite lucruri înainte de ceea ce ai făcut tu, te face să mergi înainte și să-ți dorești să faci acest lucru. Asta ne dorim aici la Spitalul Premier să facem, echipele noastre să fie foarte performante, sigur, cu vârfurile care sunt, anumiți chirurgi care performează și excelează în munca lor, dar să știți că nu au făcut-o că le-a venit, ci totul doar prin muncă. Nadia Comăneci n-a ajuns de 10 la mondiale și la olimpice, doar prin muncă și prin repetare și repetare și repetare. Nu vine așa. Eu aș vrea să spun tuturor oamenilor care au suferințe să nu aștepte sfârșitul acestei pandemii, pentru că nu știm când vine sfârșitul acestei pandemii și dacă au suferințe care sunt cronice și care trebuie tratate, să vină să și le trateze. Nu trebuie să vii în stadii depășite de cancer sau în stadii depășite de artroze, unde rezultatele tratamentelor o să fie mult mai proaste sau poate chiar nu le mai putem face și să spunem, au ce păcat că n-am venit în urmă cu 3 luni pentru că mă feream să ies din casă.